Bună ziua toată lumea, eu sunt Artur și azi o să vă facem un video nou. Ce bă cu jocul ăsta? Uite. Să vedem dacă trecem. Și ca să nu fie plictisitor, wow! Haide ca să câștig. Nu, o să-mi dea un deal. Mă uit pe hartă. De ce, bă? De ce viața asta e așa? Băi, niște dealuri mici. What's up? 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 Opa, am trecut. Bă, hai că jocul este ușor. Nu, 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 de ce, de ce? Hai că-i dăm gazul. Da! Am trecut nivelul. Să facem un salt în urmă. O roată în urmă. Opa! E ca așa. Bă, de 2 minute de-am filmez. În 2 minute, bă. Ce spor mai am și eu. Da! Gata, am trecut toată joaca. Hai să mai găsim și noi. Uite, bă, cum se ține. Hai să vedem pe asta. Curse cu motorole. Ia să mă uit și la asta, dacă merge joc. Știu că odată nu mi-a mers. Nu mi-a mers. De doamne, de doamne. Eu doar astăzi voi filma 5-4 minute, dar mai exact 5. Încă de-am 3 minute. Vedeți voi ce? Te rog să... Dacă nu, o să filmez doar... Filmez 5 minute. Bă, dar nu găsesc vreo joacă. Aceasta, motociclete și distrugătoare. Așa o să vedem. Da, bă, doamne, să mară jocul acesta, vă filma 5 minute. Da, jocul meu preferat. Nu este joc. Wow, și-am uitat pe ce cunoști. Pe ce tastatură. Nu! Da. Nu să-l cheltuiesc. Da! Ce? Wow! De l-am cheltuit. Bomber! Vine la mine! Wow!
bombele! Hai că-l câștig, bă, hai că-l câștig. Yo! Da! Câștigat! Și videoclipul nostru 6 minute o să filmez. Nu! Trebuie să am uitat pe ce tastatură. Bă, o să fac mai multe videoclipuri și cu Minecraft, o programă nouă de filmat. Nu, nu, bă, nu să-mi dea ceva. Să nu-mi dea. Wow, bă, de nu fac nimic, când. Nu. 7 minute, cum și v-am promis. Wow. Dacă vreți și 10 minute să filmez. Nu, de ce am pierdut? Prima dată am câștigat. Play. Da, așa. Eu vă promit doar 8 minute. Am mers! Yeah, am câștigat! Cum v-am promis, 7 minute doar. 8 minute? Da, 8. Cu 10, da, 8. Că este prea lung video. O să vă uitați cam mult. Puteam! Da! L-am rupt, total scor 6. Exact. Trasa mea de noapte. Jocul acesta mă rupe, bă. O să fac și unul cu... Движение. Да ну! Bă, dacă mă întrece. Dar nu-mi place acesta. Și ultima cursă, 8 minute și ceva în secunde. Ultima cursă, tamam, 8 minute, cum am vorbit, 30, 40 ceva de secunde, sau 50 chiar. Hai că am pierdut. Hai pa, eu sunt Artur, îți Crylex, adică Artur, numărul meu real, și astăzi v-am făcut un nou video cu motociclete. Eu vreau să spun să-mi dați un like. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like și va apărea episodul 2 cu mașini de curse, dacă vreți. Pe cine interesează. Bine, hai, pa. Pa, cum v-am promis. Numai că am păsat tăstătura de dreapta. Hai. Pa. 10 minute.